Salut, aici Gaming România și azi facem un review la un joc pentru Xbox 360 PES 2014. Așa. Aici avem sigle de originalitate. Așa. Aici pe spate avem grafica jocului, imaginele cu grafica jocului. Așa. Aici avem numele jocului plus sigla Xbox, de la Xbox. Așa, înăuntru avem CD-ul. Eu am pus acest build. Pe spate avem aici codul de jucat online. Pentru online. Nume, siglă. În carte, în cărticică aveți scheme, pase, vă învață cum să jucați. Da. Acesta a fost review-ul.